Salut, prieteni! Mă numesc Andrei și sunt reprezentantul producătorului de garduri Top Profil System. Și astăzi vom asambla gardul Symmetrica în stilul clasic. Acest model este perfect pentru iubitorii designului tradițional și oferă mai multe opțiuni de montare, inclusiv posibilitatea de a crea un gard continuu. Vom avea nevoie de următoarele unelte: autofiletantă, spiral pentru metal, bit de înșurubare de 8 mm, o ruletă, un ciocan rotopercutor și o foarfecă pentru metal. Toate celelalte accesorii sunt incluse în kit. Șipca metalică Symmetrica se montează pe orizontală. Pentru montaj avem nevoie de stâlpi metalici pe care se vor prinde șipcile. În cazul nostru avem stâlpi de beton drept bază. Fixăm stâlpii metalici care vor servi drept suport pentru montarea șipcilor. Dacă lungimea panoului depășește 130 de cm, instalăm un stâlp metalic în centrul panoului pentru a spori rigiditatea gardului. Montăm capacele de protecție pe fiecare stâlp. Montarea șipcilor metalice se face cu șuruburile autoforante incluse în pachet. Fixăm șipca metalică și verificăm orizontalitatea cu o nivelă. Stabilim o distanță uniformă între șipcile metalice. Asamblarea gardului este finalizată în totalitate. Dacă se folosește metoda montajului stil șah, mai întâi montăm o parte a gardului, apoi cealaltă. Aș dori să adaug, gardul Symmetrica are mai multe variante de asamblare. 1. Gard perfect opac cu șipci metalice montate lipit una de cealaltă. 2. Gard semitransparent cu o distanță de 1 cm între șipci. 3. Gard opac cu montare pe ambele părți ale gardului la distanțe de 4, 6, 7 sau 8,5 cm între șipci. La Top Profil System oferim o gamă variată de opțiuni de garduri care pot fi adaptate oricărui gust, preferință, cromatică și buget. Gardul nostru va combina perfect estetica, funcționalitatea și durabilitatea într-un singur produs. Construiți garduri perfect alături de TPS.